Salutare tuturor și bine ați venit sau revenit la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Da, am început direct cu partea în care eu editez, pentru că nu mi-a plăcut intro-ul. Eu sunt Sara, iar astăzi o să discutăm din nou despre rețelele de socializare românești versus copii, dar în episodul de astăzi o să vorbim la început despre ăla, cum se cheamă, contentul de tip brain rot, creat de oameni, by the way, și după contentul violent. Și acolo, la contentul violent, o să vă fac puțin trecerea, o să vă pregătesc pentru ce mai rău, pentru ce urmează în episodul viitor. Bun, înainte să începem, vreau să menționez că ambele canale sunt canale de gaming. Și nu zic nu. Și eu mă uitam la gaming din asta mai violent, doar că eu nu mă uitam pe YouTube, eu mă duceam la vărămiu, care stătea 24/7 pe laptop și mă uitam la el cum se joacă... Așa. Bun, gata. Pe laptop, jocuri cu împușcături. Și atât. Asta e toată violența la care mă uitam eu când eram mică. Și nu văd nimic greșit în a te juca astfel de jocuri din astea la care v-am zis eu că mă uitam când se juca vara meu, atâta timp cât copilul este conștient de faptul că ceea ce este în jocuri trebuie să rămână în jocuri și nu începe să creadă că trebuie și în viața reală să omori oameni pe stradă ca să acumulezi puncte, să îți iei pistol, să te împuști cu oameni ca pe CSGO sau mai știu eu ce. Dar al doilea canal de YouTube despre care vom vorbi este mult mai rău decât ceea ce v-am zis eu vouă acum. Așa că pregătiți-vă. Pregătiți-vă de ce mai rău. Hai să începem cu acest minunat canal de YouTube, primul canal de astăzi, și... Da, ce să zic, folosește AI, da, mai toate thumbnail-urile. Violența nu este promovată chiar atât de mult aici, este doar genul ăla de content care v-am zis, încearcă să te atragă, să te uiți cu și atât. Mai multe detalii despre astfel de content în episodul 2, nu știu, vă las undeva pe ecran să apară, dacă nu uiți, bineînțeles. Și altă problemă, da, el face roleplay pe canal, până la urmă, că nu e mutant în viața reală. Și o altă problemă pe care o văd este faptul că folosește personaje de tipul bebeluș pentru content de genul ăsta. Bebeții care o iubită cine este iubita lui și mai apare de genul. Dar că mai văzut să nu, dar nu știu dacă mai găsesc. Nu mai sus. Nu mai găsesc. Aia. Și ca și adult, mi se pare normal să faci roleplay ca și bebeluș. Adică, ok, au și nevoie copiii de content, dar nici chiar așa încât să te înjursești tu la vârsta pe care o ai. Acum nu am de unde să-mi dau seama câți ani are. Bănuiesc că peste 20. Cam așa, după când vorbește, mă îndoiesc că e o adolescent. I don't know, dacă știți mai bine, chiar vă rog să scrieți în comentarii. Cam asta este de zis pe aici. Da. Eventual nu mai las câteva secvențe din ce am filmat până acum. Pentru că știu neapărat să o mai zic și după aia să vă pregătiți. Nu știu dacă vă las
Așa că pregătiți-vă de acum să vedeți ce mai rău. Am lăudat că mi-a filmat laptopul, de fapt. De fapt, nu că mi s-a salvat, de fapt, filmarea. Da, cel puțin așa țin eu minte. S-a salvat? Nu. Mă rog, s-a salvat, dar are 0 secunde ca idee. Măcar am schimbat programul în care filmez acum. Sper să nu mai fac și asta problemă. Ok, am început să filmez. Ok. Bun, și acum o să vorbesc din nou despre acest canal de YouTube numit Boosted Commando. Să-mi dați bani de psiholog, după ce termin asta, seria, să-mi dați bani de psiholog. Bun, vedeți deja thumbnail-urile, absolut superbe, peste tot este el. Și sunt unele thumbnail-uri extrem de disturbing. De fapt, toate sunt extrem de disturbing, dar se întrec între ele, you know what I mean? E promo la violență de toate felurile posibile. Și chestia e că nici nu poți să zici că da, dar el poate nu face pentru copii mici. Ești el conștient că are copii de 6 ani. Ești el conștient. Am făcut un clip de comeback în care spunea că știe că se uitau la ei copii de 6 ani. Și vă dați seama că tot copii de 6 ani se uită și acum. Cine naiba s-ar uita la așa ceva? Și chiar dacă nu era pentru copii, nu este în regulă să folosești elemente din jocuri și filme pentru copii ca să creezi tu content mizerabil. Acum nu pot să numesc, îmi pare rău. Da, și haideți să intrăm pe un videoclip absolut minunat. Ies la date cu mama ta, o omor. Respect pentru munca depusă! Bună dimineața! Există gurile rele. Stai că l-am dat pe mult. Pe care ar spune că gamerii sunt fraieri, gamerii sunt urâți, gamerii nu au iubite, sunt niște virgini singuri. Ei bine, întrebarea mea este de ce avea nevoie de o iubită când poți să-ți faci una în realitate virtuală, frate? Așa este. Astăzi o să le demonstrăm tuturor că nu avem nevoie de iubite, pentru că putem să ni le facem în realitate virtuală. O să mergem la date-uri în realitate virtuală și o să combinăm cât mai multe gagici posibile. Deja sună foarte frumos faptul că se duce la date-uri cu realitate virtuală, nu-i așa? E parcă îi zice că ai o relație cu ChatGPT. Combinator X5000, așa o să mi se spună astăzi. Și ce mă recomandă pe mine la chestia asta? Comentariul ăsta. Bă, bolnavule, văd câți neuroni mai ai la cât de turbat ești. Respect comando. Respect! Fiecare like înseamnă un virgin care își găsește o iubită pe planeta asta, așa că face 10.000 de like! Sper că nu sunt multe like-uri. Apasă pe like! Oh, ce doamnă frumoasă avem aici! Ia uitați-vă la ea ce fățucă are! Hai, Începe ieșim foarte la bine, date, nu tati, știu. stai, nu cu tine ești la date? Mamă, ce faci? Deschizi gura să-ți bagi și tu ne... Ok, bun, gata, ne-am liniștit, apăsăm pe play, am înțeles, mergem la date cu alte persoane, nu cu doamna. Opa, ce frumoasă e aranjată masa asta, ia uite, o brichetă, ce asta? Chiar este, bă, ce-a venit, frate, moarte aici la mine, păi, dar de ce eu merg la date cu moarte? Doamnă, păi ce mi-ai dat aici? Mi-ai dat-o pe moarte cu coasta? Mamă, stai așa că vrea pizza. Dar câți bani? Am eu bani să-i cumpăr la asta pizza? 10.000 de dolari am în cont astăzi. Fii atentă, doamnă, că îți iau ce trebuie. Nu-ți trebuie pizza, ție-ți trebuie altceva, fii atentă. Unde mi-am cumpărat... da, mi-am dat comanda. Eu când m-am uitat prima oară nu realizasem că el a cumpărat suzeta aia. O suzetă, exact ce-ți trebuie. O suzetă, bag-o în gură. Nu mai vorbi, că mă disperi. Și acum hai să găsim ce... Hashtag infantilizarea partenerilor. Ia uite un bot. Așa, da. Ia uite-mă, încă vorbești. Nici o problemă. Stai așa că te rezolv cu bolul. Fii atentă, nu stai liniștită noi. E ok. Pleacă, pleacă ăsta de aici. Așa, bun.
Da, eu uite mă, beam cu Suzeta în gură. Păi vezi că ai Suzeta, fii atent aici, uite, ți-am luat și o floare, vezi? Așa la first date, la prima întâlnire trebuie să iei floare la fată. Și ți-o spar de cap de hoașcă proastă, ștoafă. Așa, bun, bagă bolul ăsta, că văd că tu tot vorbești. Bun, tura asta cred că o să taci cu totul. Și să vedem, uite, avem și pagina 2, un pistol. Ia uite mă, că încă vorbește. Cum o fac mă să tacă pe asta? Facem o comandă mai mare, fiți atenți. Spray cu căcat, cu pistol, cu trabuc, cu ce-o fi asta. Sau aici se oprește comanda. Opa, stai. Bă, stai mă, că mi-a stricat comanda. Ce face mă asta? Și-a dat cu băutură pe mână. Ești bine, doamnă? Ia vină încoace, vină încoace. Hai să vă cer pe mâna asta, că mi se pare că ăsta m-a scos în cap, pe ochi, în gură. Gata, s-a terminat sosul tabasco. Gata, l-aruncăm. Așa și vine, uite că vine și hot-dog-ul. Deschide gura mare, hai. Era puțin cam iute sosul tabasco? Sau ce-i puțin, fratele meu? Ți-a plăcut? Hai să-ți mai dau ea mai Asta de la masă cam seamănă cu el în realitate. Bagă și țigara asta. Asta zici că el are mai mult păr. Ia dă-mi camera asta. Eu, ce se întâmplă? Bă, ce face mă băiatul ăsta? Cum am văzut? Burgerul, îți pun și sos tabasco. Uite ce ți-am luat aici, o brățară, ia dă mâna aia încoace. Stai să punem pineapple-ul ăsta cum trebuie. Bă, ce-mi tremură mâna, că scap pe jos până vine tabasco-sul. Pune aici o brățară pe mână, vezi, ți-am pus brățară, vezi, îți place? Bun, și acum hai să vedem ce face ăsta. Trebuie să apăsăm. E ce trebuie, e ce trebuie. O putem electrocuta la comandă. Ai zis ceva rău? Ai zis că nu-ți place? Ai zis că nu-ți place date-ul ăsta? Nicio problemă. Ai zis că sunt urât? Nicio problemă. E așa greu să accepti adevărul. Of, ce greu. Mai vorbesc și în primul episod despre faptul că nu este în regulă să se facă glume despre abuzarea femeilor, pentru că sunt extrem de multe cazuri extrem de nasoale în toată lumea, nu doar la noi în România. Așa că nu este etic și moral să faci glume pe tema asta, mai ales să vinzi astfel de glume copiilor. Pentru că ei sunt se uită la videoclipurile tale și au impresia, văzând un adult care face glume pe tema asta, că este ceva complet normal să te comporți așa cu o femeie când ești la date. Că este ceva complet normal să îți bați joc de femei. Da, eu știam doar de contentul violent de la el și ieri am găsit clipul ăsta. Să-mi spuneți dacă vreți să facem reacție full, mai mult ca să dezbatem, nu că îmi place mie să mă uit la așa ceva, că nu-mi place. Nu-mi place. După ce termin seria asta, eu mă spăl pe ochi cu clor, că știu că urmează și chestii și mai rele. E groaznic. E ceva groaznic. Și nu pot să le înțeleg plăcerea de a face lucruri de genul ăsta. Nu pot să le înțeleg de ce o fac. El se vede că are pe undeva pe la 30 de ani, cred. Și după cum am spus și mai devreme, mi se pare de prost, nu mi se pare, este o chestie de prost gust să faci astfel de content pentru copii la vârsta pe care o ai. La vârsta pe care o ai ar trebui să ai și tu o carieră, să ai și tu o viață stabilă, nu să îți bați joc pe internet de diverse subiecte și efectiv de copiii oamenilor. Că sunt atâția copii care se uită la ce filmează. M-am chinuit să fiu drăguță și să nu fac pe nimeni imbecil, tâmpit, prost sau să folosesc în general adjective de-astea în clipurile mele. Dar nu o să pot să mă mai abțin prea mult timp, să știți. Nu o să pot să mă mai abțin. Cum vreți să mă abțin când eu fix la asta mă uit pentru clipuri? Ăsta e adevărul. Așa sunt. Aia e. Să accepte. Ăsta este adevărul. Ăsta a fost videoclipul. În sfârșit am terminat. Că dacă nu am avut probleme toată săptămâna cu el, este ceva absolut superb.
Nu mergeți să dați hate la niciunul dintre canalele pe care le-am precizat eu, pentru că îi ajută comentariile să se ridice în feedul altora. Nu are absolut niciun rost să mergeți să vă luați de ei. Mai bine nu interacționați cu nimeni pe canalele lor. Cel mai bine este să îi ignorați. Și ce pot să mai zic? Urmăriți-mă pe Instagram, arunsara_ileana_2009, pentru că acolo vă țin la curent atât cu ceea ce postez, cât și cu ceea ce se mai întâmplă în lume. Am început de ceva timp să vă pun ce știri mai găsesc eu și nu mai dau și eu cu părerea legată de ele și am putea, bineînțeles, să facem și debate-uri și chiar o să facem un debate. Că m-am întrebat săptămâna trecută pe Instagram dacă vreți să facem un debate și o să facem, așa că să îmi dați follow și să fiți atenți la ce pun eu la story zilele astea, că o să vă pun să vă dați cu părerea de ceva și o să vă citesc opiniile și o să-mi dau și eu cu părerea și o să vă pun și pe YouTube să faceți, să lăsați părerile. Așa, și bineînțeles, abonați-vă și la canalul meu de YouTube dacă sunteți interesați să mai vedeți clipuri de genul acesta legate de diverse probleme ale lumii noastre, ale societății noastre. Eu am fost Sara, vă mulțumesc de vizionare și ne vedem data viitoare, sper că în viață. Asta chiar că o să-mi fac nervi. Mirea să-mi ia telefonul de pe masă, e ok. Ce mai întâmplă? Mișto. Respect pentru munca depusă! Bună dimineața! Wow. Există gurile rele care ar spune că... Da. Simt așa nevoia să țin crucea asta în fața mea în timp ce mă uit. Gamerii sunt fraieri, gamerii... Respect! Vreau să vă văd pe toți gamerii, toți acum să apăsați, să faceți așa la butonul ăla de like. Mi-am cumpărat, da, mi-am dat comanda, o suzetă, exact ce-ți trebuie, o suzetă, bag-o în gură, Tragi dracu. nu mai vorbi, că mă disperi. Și acum hai să găsim ce trebuie, ia uite un bol, așa, da, ia un... M-a traumatizat din el, nu mai știu ce să zic. Trebuie să-mi dau laptopul cu aghiazmă după ce termin. Cu ce-o fi asta? Și eu după clipul ăsta trebuie să merg la somn. La astfel de content vreți să se uite copiii voștri? Eu nu cred că vreți să se uite copiii voștri la astfel de content. Și nu cred că vreți să se joace copiii voștri astfel de jocuri. Mai bine era ce să juca văremă cu pușcături, naibă. Aia e nimic. Aia e nimic pe lângă ce... Uităm noi acum. Așa, bun, și hai să ne mișim pupăm puțin. Nu pot. Nu. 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 Deci, trebuie să-mi dau laptopul cu aghiazmă. Ce mai trebuie? Trebuie să mă spăl cu clor pe ochi. Trebuie să mă asigur că am toate crucile din casă pe mine.